12 și o genoflexiune. Mama, Alex, ce zice Alex? Tu-ți dai seama, 12 cureni. 13 curene. Voi vă dați seama ce dor 13 curene. 13 curene. Mam, îți mai dau și eu 10, nu ești normal? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Mam. Mă spart, băieții, jur. Oi, Doamne Dumnezeule. Și genoflexiune. Una. Mam. Doamne Dumnezeu. Încă o genoflexiune. Păi curea rea de tot. Alexu, mulțumesc. How is that not your problem? Just give me my money and I'll go. Now! How dare you raise your voice to me in my house? You ungrateful little bitch! Get out! Vai de capul meu, m-ați spart asta. Vauleu! 11 începem cu genoflexiune. Dumnezeule, 11. 12. 13. 14. Îmi pun acum gogoși după ce fac la obiectiv. 14 șocurea. Hai că mai duc. 14 șocurea. Șocurea. Nu, vine țitul ăsta. Doamne! Câte puncte e asta, Van? Doamne, câte puncte e asta? Ce trebuie să... Mamă, câte curele. Câte puncte e asta? 5 curele mâncava și când vă mulțumesc, tipo. 5 curele. Mamă, Vanule, vrei să nu mai însâm bucile, a? 6 curele. S-au pus Van cu Alexandra. 6 curele. Și 2 genoflexiuni. Alex! 16 curele! Să mor, eu nu l-am crezut, jur! 16 curele. Nu le dau! Cum să nu ai dat puncte, Doamne? Ești nebun? Lasă așa! 21 de curele. 21 de curele. Mâine dimineață nu mai somn la fund. 21 de curele, frate. 21. Mâine dimineață nu mai sunt întregi bucile, să știți. 21. Ma. Ce? 22, 23. 20. Să-mi vinete deja, jur de ieri. 23.
Fiți atenți. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Cât e cordiul ăla? Nu mai eu sunt între... Mi-am dat încă 3 cu cordiu. Băi! Van, ți-am dat urmărire, Alexandru, Alex, Emanuel, Antoni. Măi, Alex, nu te-am crezut! Mamă, ce doare, jur! Încă 2! Mi-am găsit nașul să mă bată, mama, mi-am găsit... Până acum nu prea am dat eu curele așa multe. Am făcut mai multe genoflexiuni acum. 1, 2. Ce-am prins-o pe aia, a fut-o soarele. Deci dacă vedeți bucile, vine ție. 3. 3. Ok. 3. Dar nu știu de ce era 3. De ce? 3 era... Stau de jos. Aoleu, Doamne, ce dor. Da, atâtea curele. Dați-vă voi 2 curele acum, serios. Dați-vă 2 curele să vedeți. Dați-vă 2 curele acum să vedeți. Păi duc dacă m-am băgat, dar nu mă dau înapoi. Știi cum sunt eu? Dați-vă acum 2 curele să vedeți. Eu m-am dat 20 și ceva acum. Alexandru! Hai de capul meu, dați-vă! Hai de viața mea, Doamne! Încă 10. Hai, nu știu dacă mai duc bucile în mână. Vrei să mă vinețiști de tot, să fiu toată vânătă pe bun? Stați. Încă 10. Hai de capul meu. 1. Ce mă doare acum, nume. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mamă, încă 3! Vai de viață. Dați-vă 2 curele să vedeți ce vă doare. Hai și le și dau în dușmănie să mă... Mi s-a umflat partea asta, jur, dacă nu mi s-a umflat partea, păi îmi faceți carne acolo. Băi, ce m-am bătut, jur. Vin să ți le dau eu. Ce să mai îmi dai tu, că-ți varză la buci. Acum mi le pun gogoșile, scuzați-mă. Stați, nu mai dați nimic să pun. Ai, ce doare ustură să mă...